se aude, nu? De înregistrat se înregistrează bine. Da. Editura asta regizează, corectează. De te-a prins în pasă proastă, lasă. N-ai să rămâne în casă, n-ai de ce să nu ne asculți. Băi, asculți, cultivă piese bune, păpituri fertile mele ca mai zile. DJ Ion la scratch, bagă cadru, creier, terci, Tafala și Cric, tot și KMZ. Și-au unit forțele, băieții ăștia ad ca torțele, ruboxele cu slovele și dobele. Ce zici, bre? Noua e păfelioasă, groasă, treaba-i gravă, grasă. Lasă flow-ul curge ca vinul vărsat pe masă. Printre saxofoane, dobe și piane, rime din harpoane, printre harfe și toane. Tone de suflet pun pe piese în clipă. Familia unită, în orice clipă. Da, rămân unită, în orice clipă. În orice clipă. Yeah, Nine Productions. La Nines în editură se tipărește pe vinil, cu Easton în gură scriu chill ca Churchill. Atent la detalii că ele fac viața frumoasă. Redactez comentarii despre tot ce-mi pasă, tot ce mă apasă. Nu face decât să mă preseze, dar cine-i presat trebuie să se pompeze. Tânăr, am ani la dispoziție, nu mă grăbesc. Material nu am prea multe, dar ce am îl șeruiesc. Sufletul pun pe tavă și îl împărtășesc. Și dacă vrea cineva să-l fură, îl mătrășesc. Lasă-l acolo ca lumea să se bucure, că vreau ca tot să guste și să prindă putere. În editura Nine se umblă în bandă pe casetă. Și cine pleacă urechea, sigur nu regretă. Cine pleacă urechea și-o ridică dezamăgit. Ori a văzut perfecțiunea, ori e nesimțit. 40 de grade plus sau minus nu contează, frate, că ne încălzim și ne răcorim cu bunătate. Muzică și pace, nu-mi zic că te atrage. De fapt, sigur vrei și tu să vede că îți place. Se vede că îți place. Se vede că îți place. Se vede că îți place. Yeah, Nine Productions. Nine Productions, știi deja. KMZ tot și la mijloc noua. DJ Ion Hourt, acolo stil venim, cu gânduri pașnice, dar strașnice. Nu luptăm cu nimeni, chill, dar dacă e nevoie te servim. Că știm, e timp, nu ne grăbim. Iar pentru cei ce ne așteaptă, cu asta-i liniștim. Problemele-s destule, dar ne motivăm. Și pe măsură ce înaintăm le rezolvăm. Privesc spre viitor, trăim prezentul, savurând totodată momentul. Căci doar așa pot gusta din infinitatea clipei. Și pentru cei care strigă după mine că sunt nu știu cum și că ce fac eu nu e bine, îi salut zâmbind prostește, că eu știu unde mă duc și cine trebuie mă găsește. De-aia dau cu pace, încolo și încoace, că ceea ce faci de 10 ori se întoarce. Și nu că aș fi o mare filozof trecut prin viață, dar pe unde mergi, din ce auzi, ce vezi, învață. Și prietenește pentru toți cei ce ascultă. Am recunoștință în cantitate multă, de-aia las scos o rog în jos și zic 2-10. Las Nine Productions, abia începe. Abia începe, da. Las Cric, DJ Ion, Hourt acolo, stil Tafa, MLK. E manuscrisul tot. Yeah, Nine Productions.